Salutare tuturor și bine mergem la noi episod din Brawl Stars, azi jucăm singuri. Da, am să facem un videoclip de Brawl Stars pentru că n-am mai făcut de seară. Eu mereu fac în fiecare zi câte vreo 3 sau 4 videoclipuri. Dacă vreți să vă uitați, am postat 2 videoclipuri cu jocuri faine, deci nu mă lasă. Da, acum am mers la duo ca să... Așa ce prost. Să nu murim. Da, asta zic. Joc. Așa nu pot să scot. Nu mă deranja, te rog, să la blos și mă ajut ca bea mea și cu 10 grame în papucii de rafet. O să cu părul Ferrari cu banii după concert. O să scot fără să l-am îmbrăcat cu ce la fereastră. Aoleu, ea ne cântă lăutare când gălane sunt călăce. Aoleu, aoleu. Mă cunoaște toată Europa în carterea, eu sunt rege. Aoleu, eu sunt șef. Broșteni, pe un Buzău. Bă. Ha, înglăpăți mă viitor, cocaină și piston. Nu vorbesc cu garna, nu plătea judecator. La nu ce să fac, nu mă deranja, te rog, să l-îmbrăzi, mă jectam la mea, singând 10 grame, vă pute de la văd. Ferrari cu banii după concert. O să scot fără să l-am îmbrăcat cu ce la fereastră. Nu uiți, mă cresc, oleu. Ia-mă. Ne cântă lăutare când gălane sunt călăce. Aoleu, mă cunoaște toată Europa în carterei. Aoleu, eu sunt șef. Broșteni, Pre1, Buzău. Uitați. Iar cu semnalul vieții. Nu fac nimic dacă vedeți. Gata, nu mai. Bă, frate. Hai. O, și cu semnalul vieții. Da, nu mergi, că da timp. Aoleu, aha. Da, în videoclipul ăsta nu este niciun succes. Pentru că nu merge. Uite, Pink, joc și el. Bă, parcă acum toată lumea joacă Brawl Stars. Gata? Am băgat. Eu Tama, hai mă. Da, nu merge. Mă cunoaște toată Europa în cartere, eu sunt rege. Asta de poate. Am bun, nu știu ce are semnalul astăzi. Uite. Uite, ready, frate. Nu le iau pe derul, las că eu mă scriu să hai. De ready. Nu știu. Bat. Mă cunoaște toată Europa în cartere, eu sunt. Aoleu. Ia, hai, mergi. Măcar mergi, cât de cât mergi. Nu mergi. Îi dăm pe Wi-Fi noi. Noi dădeam pe toate că pe Wi-Fi nu merge. Acum nu merg pe toate mobile și merg pe Wi-Fi. Mamă mia. Am făcut și o plăcere.
Mă cunoaște toată rapa în cartere. Am pierdut oameni buni locul 5. Da, boss, că-l iau pe ăla dacă toți doresc să-l iau pe ăla. Hai, bă, frate, și te super, te invit înapoi, hai, mă. Și te super. Bă, supărăciosul. Treci, măi. Măi, treci încoa, măi. Măi, treci, mă, încoa, mă. Aoleu, lasă că te bate eu la cap, dacă nu vezi. Vezi pe asta l-am tot. Leon, ia. Bă, măcar ăsta cred că vine. Vine. Acceptă. Hai, bă, Leon, frate, Leon. Uite, tot. O grămadă care... Dacă să joacă acum. Mă joacă. Așa, frate, mă zice. Lăsați-mă pași. Cer să mă joc și eu cu cineva și voi mă respingeți. Bine. Las că joc cu Sofia. Aoleu, aoleu. Ani câtă lăutare când galanii sunt ca lege. Aoleu, mă cunoaște toată Europa. Am murit. Da, hai că pe mine mă cunoaște toată Europa. Toată Europa. Eu nu joc nici cu mine din trofeu. Mă cunoaște toată Europa în cartere, eu sunt rău. Dacă ești prost. Dacă fac eu rost de asta. Na, ai una de aia. Sper cu tine, nu ca tine. Uite de acum. El primo, frate. Oh. Aoleu. Mincor și HP-ul și gloanțele mele frumoase. Ei, dacă locul de să trec pe aia. Dacă a funcționat super. Dacă nu știu, nu? Nu. Capi. Ia mă, frate. O, dă-i mă, doare mâna, fratele meu. Mă, Poco, mă. Pocoiolo. Marco, Poco. Bă, frate, ăla cât sunt pe aici. Că sunt eu. Degeaba. Deci. Dacă am superul, te dau superul pe ei. Am murit, fraierul. Mă cunoaște toată Europa în cartere, eu sunt greci. Frate, hai. Eu cream că am apucat și eu cu unul mai bun ceva. Cu unul mai așa, mai nob. Și aoleu, dă-i că baga ta. Cream că eu am murit. Da, aici să încheiem acest episod. Ne revedem data viitoare. Cu un alt episod, nu știu care, dar o să vedem. Ciao!